8 victorii acasă, 8 înfrângeri în deplasare, 30 de goluri marcate, 42 de goluri primite. Azi avem extremele de marți care nu trebuie să-ți lipsească de pe bilet. Vă salut! Dacă lăsăm norocul la o parte, fix cifrele astea fac diferența azi. Gândește-te puțin, avem o gazdă care a marcat de 30 de ori și întâlnește o defensivă care s-a prăbușit deja de 42 de ori în acest sezon. Este un contrast uriaș de forță. În alt meci, vedem o fortăreață care a primit doar 8 goluri în tot campionatul pe teren propriu, jucând împotriva unor oaspeți care au bifat deja 8 înfrângeri afară. Cu asemenea cifre, spațiul de eroare dispare, iar statistica ne indică o singură direcție clară pentru home win. Căutăm zilnic aceste anomalii matematice pentru că ele decid biletele mari și ne curăță jocul de emoții inutile. Toate meciurile de azi le găsiți jucate atât individual, cât și combo pe super socialul meu, Home Win Lab. Analiza detaliată este în comentariile biletului. Scrie în comentarii ce extremă ți se pare cea mai sigură azi. Like, subscribe și ne vedem mâine.